două tehnici. Mi-era și băbaia și că apăr, dar constat că și anul ăsta, și sper că nu mă înșel, nimeni n-a luat-o pe alte. Aoleu, nu, Doamne ferește, de la noi nu. Și ceea ce vă doresc și pentru următorii 30 de ani. Mulțumim. Așa. Da. Maică mea acum o săptămână a vrut să-mi facă o mare favoare și mi-a dat 2 kg de scrisori. Majoritatea sunt dintre sfârșitul liceului, armată și un pic după armată. Și am avut o surpriză uluitoare. De exemplu, Maria mi-a scris de 10 ori, 15 ori, 20 de ori scrisori, la multe și mari. Wow! Și invers. Și invers. Asta nu se înțeleagă de Ca de Facebook mai. Păi nu, că era altă treabă, nu avea. Iar anul trecut de-abia am schimbat 3 vorbe. Sigur, și Emilie de vina pentru treaba asta. Mi-a culpa, da. Nu numai Păi Maria. când a vrut să tașeze omul acolo, pentru că e rezervat. Nu numai Maria și Camelia și Samu și Gabi. Chiar mă întrebam, nu ți amintești și de scrisorile mele sau cum? Și probabil că și eu le răspundeam. Sclerozat mic, nu mai utilezi. Nu, dar sper că nu era o mare filozofie. Ceea ce vreau să spun și aici era marele șoc, că practic respectivele, probabil și eu, ne luam 2 ceasuri sau câte erau, ca să ne concentrăm asupra unei persoane. Chiar dacă vorbeam despre noi, despre lume, despre orice. 2 ore. Ce facem în ziua de astăzi? Like. Da? Și atunci... Pentru că nu există unlike, că eu numai dă-le aș like. Există? Există și like-uri. Și ceea ce vă doresc, poate, sper să nu fie un discurs de pastor protestant acum, să ne gândim Deși poate... moaca te recomandă. Da. Până la anul poate ne acordăm ceva mai mult timp decât cele 2 secunde de un like sau un like. Asta e, în primul rând, o oră. Ăia care au Facebook, că n-au tot. Ea n-are. Începutul, trebuie să cumpărăm câte o cutie. În 88 am fost la o convenție La Pitești. Și acolo am stat o noapte întreagă și am băut coniac bastion cu Cristian Tudor Popescu, că era cel mai inteligent tip pe care îl cunoșteam. Zbârnia creierii, zbârnia... Și cu Radu Cețeposu. Și noi zbârniam mai Probleme de aparență. Da. Deci aveam o inteligență scripitoare și ne admiram reciproc de inteligență. Da. Ca să văd la emisiunea Profesioniștii 20 de ani mai târziu, pe domnul Cristian Tudor Popescu, povestind, domnule, ce întreabă Eugenia Vodă, ce apreciezi cel mai mult la un prieten? Și spune el, acum 20 de ani aș fi apreciat inteligența, ceea ce făceam și noi. Da? Acum, inima. Să trăiești, Paul, să trăiești.